Salutare tuturor, eu sunt Crazy Joker și astăzi facem un episod din Clash Royale. Pe un cont mi-a picat la Magical Chest Sparky și 3 PK. Pot să-l fac de 3. Este foarte tare că Sparky este una printre cele mai puternice trupe. Aici este clanul în care sunt eu. Este un clan foarte activ, deși la prima oră încă vorbesc. De această dată vreau ca să facem mai multe battle-uri, să trecem arena 8. Ne deschidem și free chest. Un silver chest. Chestul ăștia. Da. Da, e ziua la liderul nostru și să-i urăm la mulți ani. Acesta este deck-ul meu. Sper să vă placă și să dacă vreți să-l copiați și voi cei care aveți Sparky. Sparky este o trupă care nu dă și în chestiile de aer, dar dă 1300 de damage, ce este foarte bine. Să începem. Level 9. La mulți ani. Băleu! Ce băgă asta, mă? Dică! Udrr, tu scrușul! Puță! Bă! Bă, du-te în măta! Du-te în cost! Du-ți scrușulița, mătii! Bă, ce dracu e asta, mă? What the fuck? Ce dracu a făcut ăsta, mă? What the fuck? Ce pisici a făcut ăsta, mă? Ia, du-te tu, mă, acolo. Bă! Nu te du în rasa, mă, ești prost. Du-te în crușulița, mă. N-avem ce mete. Zep, Zuș, România. Da, Sparky, așa că da. Măcar să vadă și el că am și o legendară acolo. Bă, de nimeni m-a atins turnul. Bă, du-te, dracu, morții, mătii, să te fută dracu. Gay infect. Pune-te, Sparky-ule, caz din cer mai repede, ce... Rip! Încă o dată, spoc! Dă-i, una, dă-i, așa! Sparky, hai! Valkyrie, acolo, hai, ce nu trebuie! Dă-i, Zuș, România, perfect! Tot cu curva! Dă-i, Zuș, România! Zduș România. Golden Chest Arena 7.
Trecem noi să facem Valcrina de 6. Sparky. Ăsta este pe un cont cu Sparky. Pe un al doilea cont am Graveyard și vă arăt imediat. Dar și este foarte, foarte șmecher Graveyard. Dacă îl puneți cu niște barbari, o să vedeți ce o să rupă. Epic chest-ul e praf. Așa. Da, vrem să cer Fireball să fac. Poate la frucestul ăsta un pic legendar. Poate. Epic chest-ul l-a cumpărat un coleg și să știți că nu că vreo 10 epice lui au picat 8 oglinzi. Dacă vă pica Super Magical de Arena 7, nu o să vă pice legendară, o să pice fucking 20 ceva de arme scheletă. Și aici Battle. Uite ăsta, mătii. Bă! Kitty-ul nu joacă prea bine, dar știu ce să bage și vedem care și Zeb, deci da, la cele arme când o să bage Hog, noi trebuie să avem barbari. Ok, deci asta e super nașpa. Hai băiatul, îți dau una acum de te cași pe tine. Hai, cum dură pe asta, băiat? Prost ești, băiatul, ce prost ești, băiatul. Acum un Graveyard ăsta e mort. Dar n-am trupe de ir. Fuck. Dă-i barbare, și tu. Încă un hit. Perfect. Oh, rect. Am să iar goblinaș. Eram sigur că o să bage Witch pentru că e nepost. Și de aceea tipul e lămâie, să-te lămâie. O să bage Giant. Dar nu mai are. Hai mă, bagă prințul vieții. Băiatul, bagă-mă prințul vieții. Perfect. Aoleu, unii o să se ducă într-o parte, în alții într-o altă parte, fac. Dar e bine și asta, e bine. Ori 2, te-ai prăjit de tot. Nu! Crușulița mătii! Date asta, măta. Hai barbarii! Barbarii vieții! Practic, mă enervează ăsta toți crușulița mă și minunii futuți în cur. Iaș! Pula morții, mătii, du-te dracu cu witch-ul, mătii! Fac! Are zep. Sudden dead.
te încruștea, mătii. Tu-ți pălăria, mătii. Hai, nu, fuck! Fraților, pierdem și noi din când în când, dar merge. Hai ce zice. Vreau să-i dăm o stea. Dacă vreți intra și voi în clanul acesta, doar trebuie să scrieți Slatina. Și veți găsi imediat aici clanul meu. Dați voi join. Aveți aici niște reguli, să nu înjurați, fiți activi, Elder plus 150 de donații, cope merit și multă bată. S-a făcut, nu știu cum să vă spun, apar aici mereu chestii de la inbox și îți șterg donațiile și trebuie să uite la început. Clar nu se donează foarte bine, chiar dacă suntem vreo 9, dar se donează bine. Și acum cam aici voi încheia acest episod. Eu am fost Crazy Joker, nu uitați să lăsați și voi câte un like și câte un comentariu despre ce vreți. Noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa.